Cântec Gabrielei Cunat. Ia, pământul se desparte de un țărm pe care stau arborii lui și iarba lucesc tot mai departe. Castani înmuguriți mesteacăn de lumină, nu vă voi mai vedea. Vă îndepărtați cu oameni obosiți, cu legănatul soare precum un steag spre noapte. Mă tem de însingurare. Eu am doar trup și atât, strălucitor în beznă, o stea cu mâini cruciș, încât mi-e groază să mă văd. Pământ, tu nu mă părăsi. Corul. Din râuri dus ai gheață, frunze au crescut bogat, pluguri arată-au câmpul, hulubi zboară în zăvoi, bat găprioare munții, cântări de nunți răzbat. Flori mândre se înalță, grădini se scaldă în aburi. Copiii joacă mingea, țopăiesc în câmp cât trei. Femei spală în pâraie și luna pescuiesc. Noi ani de bucuriei pe pământ, fără pământ nu-i chef. Sortit pământului e omul, pământ să aibă. Ia, eu nu te vreau, nu-mi ești ispită. Du-te, frate, senin! Atingerea încă-ți mai simt, ceafa încă-mi arde. Nopțile noastre pătimașe amare au fost, cenușa de nor, iar zori au dat buzna roșind peste lacuri. Primii pescăruși trec și tristețea mă împinge să plâng, dar nu mai pot, zac numai, numărând ceasul zorilor, ascultând rece foșnet din plopii șui. Uscați, ai milă, Doamne, de mine! Desparte-mi pământul de lacoma gură, spală-mă de falselei cânturi. Corul. Cumpăna plânge, peștii în plase tresaltă. A pâine caldă miroase, merele năpădesc masa, amurguri coboară pe scări, iar ele-s din trup fremătând. Totu-i zămislit din pământ, iar el perfecțiune înseamnă. Se apleacă grele vapoare, merg frați de aramă, vite se mișcă alene, fluturi coboară în mare, coșuri aleargă în amurg, iar zorii adastă în meri. Totu-i zămislit din pământ și în pământ se va întoarce. Ia! O, doar un bob în mine fără rugini de-ar fi! Măcar un bob în stare să reziste, în leagă nu a plecat, aș fi putut dormi și penserat și în zori. Blând aș fi așteptat mișcarea să înceteze și adevărul să se arate brusc și aparat de un nou chip străin să văd floarea de câmp, piatra de câmp. Atunci ei, trăietorii în sperjur, ca algele pe fundul unui golf, ar fi ca niște ace din păduri pentru acel ce vede pădurea dintre nori. Dar în mine nimic nu-i, doar groază, nimic, doar negru, valgonind. Sunt vii forțe dispare și umflă sumbre ape, vântoasa ce se duce fără întors, un fulg de păpădie pe lunca întreaga lumii. Ultimele voci. În foale, la râu, ciocanul izbește. Un om plecat coasa repară și iluminează capul în foc. Așchia prinsă întindă se aprinde. Argații pe masă pun capul. Abur în străchin, greierii cântă. Insulele, fiare în somn. Lacul se așterne în cuib și toarce. Un fir de nor se îngăduie deasupra. Vilnius, 1934.